Cei mai mici fotbaliști ai Academiei Hagi sunt și cei mai talentați. Grupa Under 7 de la Academia Hagi se pregătește pentru primele turnee, iar antrenorul puștilor Cosmin Maxim are numai cuvinte de laudă la adresa lor. Am avut și câteva meciuri amicale, toate câștigate, suntem pe drumul cel bun. Copiii așteaptă cu nerăbdare să participe la primele lor turnee. Sunt nerăbdători, sunt chiar dornici pentru acest lucru. Sperăm ca în viitor apropiat să participăm la primul turneu. Chiar dacă au doar 7 ani, își doresc cu siguranță să facă pași importanți în cariera lor. Sunt cei mai mici, dar cu siguranță sunt cei mai puternici. Așa le și spun, le transmit la fiecare antrenament lucrul acesta. Totul depinde de ei. Mă distrez foarte mult la antrenamente. Am înțeles că ești și capitanul echipei? Da. Cum te înțelegi cu colegii tăi? Foarte bine, ne distrăm. Pe ce post îți place să joci? Atacant central. Ai marcat până acum multe goluri? Da, într-un antrenament 12 goluri. Bravo, felicitări! Și la meciuri când jucați, ai emoții când intrați în teren, când vă întâlniți cu adversarii? Nu. Îi depășiți ușor? Nu, îi depășim eu. Îi depășim.